Cum ne ajută sfecla roșie să ne menținem și ficatul sănătos? Sfecla roșie este bogată în magneziu, calciu, fier, potasiu, vitamina C, mangan și conține betaină, caroten și vitamina B. Betaina este o substanță care protejează ficatul și stimulează bila. Betaina se găsește atât în interiorul cât și în coaja sfeclei roșii, dar cea mai mare cantitate este concentrată în vârful sfeclei, acolo unde se întâlnesc frunzele acesteia. Betaina este extrem de importantă pentru funcționarea corectă a ficatului, în stimularea bilei și în menținerea grăsimii din corp la un nivel optim. În plus, betaina acționează ca un tampon între alcool și ficat. Așadar, sfecla roșie este un remediu excelent pentru detoxifiere. Substanța care dă culoare roșie sângerie sfeclei se numește betalaină, iar din prezența ei de destul de sensibilă la fibre și extrem de sensibilă la coacere, se leagă mai tot timpul proprietățile antitumorale și antioxidante ale acestei legume. Ca atare, sfecla nu va fi consumată coaptă, ci doar fiartă și nu oricum, ci doar în coajă și doar până se înmoaie. După fierbere, sfecla roșie se dă prin răzătoare, se adaugă 1-3 rădăcini de hrean rase, apoi sare, ulei și oțet de mere după gust. Se adaugă și puțină miere, după care se amestecă foarte bine ingredientele și se pun într-un borcan închis hermetic cu capac. Iată mai jos o altă rețetă pe bază de sfeclă roșie care te va ajuta. Ingrediente: o sfeclă roșie, un morcov, o jumătate de lămâie. Mod de preparare: spală și curăță coaja sfeclei, morcovul și lămâia. Pune-le într-un storcător și extrage sucul. Consumă acest preparat zilnic și îți vei regenera ficatul și îți vei îmbunătăți considerabil starea de sănătate. Iată beneficiile pentru sănătatea ale sfeclei. Reduce tensiunea arterială. Sfecla ajută la dilatarea arterelor și la reducerea ritmului cardiac. Experții au observat că sfecla asigură buna funcționare a sistemului circulator. Reduce nivelul colesterolului. Sfecla roșie ajută la scăderea nivelului de colesterol și previne stocarea acestuia pe pereții arterelor. Acest lucru protejează împotriva posibilelor atacuri de cord și accidente vasculare cerebrale. Foarte utilă femeilor însărcinate. Sfecla este bogată în acid folic. Acidul folic este esențial pentru femeile însărcinate deoarece protejează copilul de diferite boli. Ajută la combaterea osteoporozei. Sfecla este bogată în siliciu, care joacă un rol important în absorbția calciului în organism. Calciul este responsabil pentru oase și dinți sănătoși, astfel încât un pahar de suc de sfeclă roșie previne osteoporoza și protejează sănătatea oaselor. Relatează țara mea frumoasă.ro.